servomotoare au nevoie de putere, da? Și atunci, fiind curent suficient, disponibil pentru alimentare, atunci are stările alea nedefinite, în care practic nu știe ce să facă. Da? Deci asta e ideea. Este acest line follower este un transportor, execută un transport a unei cutii cu o încărcătură de 200 de grame între două puncte pe care ne le putem defini noi. Da? Și anume, cu acest senzor, un senzor de lumină care este prezent pe partea superioară, partea frontală superioară, și în momentul când intervenim cu un obstacol, pur și simplu putem pune o mână sau un alt obiect, atunci robotul se oprește, discret merge un pic înapoi, eliberează cutia, da? Și apoi își rea același ciclu. Deci va urmări cutia cu acest senzor ultrasonic de pe față, va detecta cutia, odată detectată cutia, servomotorul poziționat în partea de sus va comanda această tijă metalică pentru a lifta, pentru a ridica încărcătura, după care își urmează traseul pe această dungă neagră cu ajutorul senzorilor de linie disponibil sub robot și până când, evident, vom stabili celălalt punct, al doilea, în care dorim ca acel transport, acea încărcătură să fie eliberată. Ciclul se rea ori de câte ori este nevoie până când sursa de alimentare se epuizează sau până când întrerupem noi sursa de alimentare. Deci, în concluzie, este un robot autonom. Da? Este alimentat cu o baterie de tip polimer disponibilă pe partea inferioară spate. Deci nu avem nevoie de o sursă de alimentare prezentă de la priză, care ne-ar ține legați de acea priză. Da? Și se spune că este autonom nu numai din punct de vedere al alimentării, ci și datorită faptului că execută absolut toate task-urile în mod autonom, fără a fi comandat din exterior. Nu avem nicio telecomandă la noi, da? Nici cu fir, nici fără fir. Da? Deci acest lucru impune autonomie. Dacă ne referim la senzorul ultrasonic, da? Deci se folosește de acel efect ultrasonor. Practic avem un emițător de ultrasonet, un receptor de ultrasunete. Ultrasunetul emis de către emițător se va izbi de către un obstacol, în cazul nostru această cutie, da? Ea este detectată pe linie, pentru că fascicolul ultrasonor se va lovi de cutie și va fi recepționat de receptorul ultrasonic și conform relației legate de viteză, cele trei mărimi care sunt legate pentru o formulă viteză, distanță și timp, practic se calculează distanța până la obstacol. Da? Se cunoaște viteza ultrasunetului, intern se calculează timpul, da? Pentru că în microcontroler există un timer, se calculează timpul și atunci imediat se cunoaște distanța până la acel obiect. Da? Așa se și procedează în linia de comandă, se spune, în funcție de interesul fiecăruia. De exemplu, a fost setat la 30 cm. În momentul când se apropie la 30 cm și recepționează pe receptor acel fascicol ultrasonor care se întoarce din obstacol, atunci va da o comandă unui alt element. În cazul nostru, acestui servomotor care va ridica această tijă pentru a reuși să transporte cutia între cele două puncte pe care le stabilim cu acest senzor fotoelectric de pe față. Da? Deci un alt principiu al fizicii, un alt efect din fizică, efectul fotoelectric. La fel am un emițător de lumină prezent pe acest senzor. Se văd așa ca doi ochișori. Am un emițător de lumină și un receptor de lumină. Este un senzor fotoelectric de tip oglindă, în sensul că atât emițătorul cât și receptorul se află de aceeași parte al obstacolului. E același principiu ca la senzorul ultrasonor. Lumina, fascicolul luminos emis de către emițător, se va lovi de un obstacol și se va reîntoarce pe acest receptor de lumină
Da? Deci este vorba de un LED în infraroșu, pentru că acest senzor este în infraroșu, care emite lumina, iar receptorul este un fototransistor. Ambele elemente sunt înglobate în acest senzor. Da? Este un optocuplor, așa se numește. Pe spate, la fel, avem 3 senzori de linie. Se numesc de linie pentru că sunt capabili să urmărească o linie neagră sau un contur de culoare neagră. Principiul, repet, este același. Fiecare din cei 3 senzori de linie conține un emițător, adică un LED în infraroșu și un receptor, un fototransistor, la fel. Pe ce principiu funcționează? Păi cum reușește să discrimineze între alb și negru? Că despre acest aspect discutăm. A discrimina între culoarea albă, fondul pe care este pusă această dungă neagră, și culoarea neagră. Cum reușește să discrimineze? Foarte simplu. În orice moment, odată având pornită sursa de alimentare, LED-ul în infraroșu este alimentat, va emite fascicolul luminos, pentru că senzorul este plan paralel pe linia pe care o urmărește. În momentul când va activa pe culoare neagră, este bine cunoscut acest lucru și din viața de zi cu zi, fascicolul luminos este absorbit. Da? De aceea se spune, vara nu-ți mai pune ceva negru pe tine pentru că te vei coace, între ghilimele. Pentru că razele soarelui sunt absorbite foarte bine de culoarea neagră. Da? Din această cauză, tot din această cauză, este bine să punem ceva alb pe noi. Pentru că culoarea albă reflectă razele solare, nu le menține pe corpul tău pentru a te încălzi. Exact același principiu este și aici. Emite LED-ul în infraroșu lumină în orice moment, odată fiind conectată sursa de alimentare. Dacă sunt pe culoare neagră pe receptor, înseamnă că se va întoarce o cantitate mică de lumină, da? Iar dacă suntem pe culoare albă, se va întoarce o cantitate mare de lumină înapoi pe receptor, întrucât albul este reflectorizant. Și datorită acestui principiu, în funcție de cantitatea de lumină care se întoarce pe receptor, noi știm dacă se află pe culoare albă sau pe culoare neagră și luăm decizii în consecință. Microcontrollerul prezent pe această placă de dezvoltare de la Parallax va lua decizii în consecință. Adică, dacă suntem pe culoare albă, vom da comenzi să se miște robotul mai spre stânga sau mai spre dreapta pentru a menține linia neagră. Dacă se află pe linia neagră, îi va da o comandă să mențină cele două roți cu astfel de turație și cu un astfel de sens, încât să mențină această linie neagră. Deci acestea sunt cele două efecte folosite preponderent în acest robot. Da, repet, sunt cei mai utilizați senzori din robotica de bord în acest moment. Senzorii de linie și acel senzor ultrasonor.